tu-te în gură că-ți scriu acum. Bă, să văd că bug în pula mea. Uite la el, bă, cum face că bug, bă. Na, coaie, na. Mai zic că bă. Na, chiar am zis bubu. Futu-ți bubu, măi. Dar nu e nimica. Că F2. Arată-mi dă. Credeam că dă ăla cu căbug. Încă-l caut pe ăsta, așa, bă, mâncați aș gura ta, bă, cu căbugul pizdii, măs. Uite, ăsta e căbugul ăla. Deja avem un post. Gata!